specialiști americani au venit de la bazele din Europa, Ramstein, Germania și Aviano, Italia. Ei au lucrat cot la cot cu românii care se ocupă de logistica și mentenanța aparatelor F-16. Specialiștii români, ca și piloții de altfel, s-au pregătit timp de 2 ani în Portugalia. În prezent, România are 12 avioane F-16, însă ministrul apărării a anunțat că va mai cumpăra încă 5 tot din Portugalia. Abia atunci, forțele aeriene vor avea o escadrilă completă. Deocamdată, instructorii români mai pregătesc piloți. Teoretic, anul acesta, escadrila de F-16 ar putea fi operaționalizată, adică va putea participa la misiunile de poliție aeriană. România are nevoie de 48 de aparate F-16 pentru a-și proteja spațiul aerian. Până când le vor avea pe toate, forțele aeriene se vor baza în continuare și pe Migurile 21 Lancer.